care este înălțimea minimă sau maximă atunci când vine vorba despre licența de pilot privat sau licența de pilot comercial. Este una dintre întrebările cele mai frecvente pe care le primesc atunci când fac live-uri pe TikTok sau când postez câte un material pe YouTube despre cum poți deveni pilot. Ei bine, astăzi o să discutăm despre aspectul acesta și vei afla răspunsul la întrebarea dacă poți deveni pilot atunci când ești prea scund sau prea înalt. Ani de zile, industria asta a aviației a avut limitări destul de stricte. Azi lucrurile s-au schimbat puțin, băieții ăștia de la EASA, de la Agenția Europeană pentru Siguranța Aviației, s-au gândit că ar fi bine să nu mai fie așa de stricți cu limitele de înălțime la reglementările și la examenele medicale oficiale. Așadar, dacă visezi să fii pilot comercial și ai nevoie de certificatul medical, clasa 1, poți răsufla ușurat. Ceea ce contează nu este neapărat înălțimea ta numerică, ci modul în care interacționezi cu avionul. Standardul EASA se concentrează exclusiv pe aptitudinea medicală generală și funcționabilitatea pilotului în raport cu aeronava. Această schimbare arată că aviația modernă pune mai mult preț pe abilitate și pe siguranță, nu pe statistici fizice depășite. În următoarele capitole voi detalia acest lucru și vei afla dacă este adevărat că atunci când ai o înălțime mai mare decât media sau mai mică, poți deveni sau nu pilot comercial sau privat. Când vine vorba despre înălțimea minimă sau maximă în aviația comercială, adevărata barieră se numește ergonomia cabinei de pilotaj. Dacă nu înălțimea este problema, atunci ce poate să fie cu adevărat problema când vine vorba despre dimensiunile antropometrice? Adevărata barieră, așa cum spuneam, se numește ergonomia. O cabină de pilotaj este proiectată pentru a se potrivi unei plaje largi de piloți, unei game largi de piloți, dar nu pentru toți piloții sau pentru cei care vor să devină piloți. Aeronavele comerciale au comenzi întrerupătoare și pedale ajustabile. Pedalele sunt ajustabile. Indiferent de înălțimea ta, trebuie să poți ajunge confortabil, rapid și cu precizie la fiecare dintre aceste elemente. Lucrul ăsta include, așa cum spuneam, pedalele de direcție, maneta de gaze, accelerația avionului, volanul avionului sau manșa acestuia și mai ales întrerupătoarele de pe panoul superior, cel care este deasupra capului. Acolo unde sunt întrerupătoare sau switch-uri vitale în situații de urgență. Designul cabinei este optimizat în jurul unui punct de referință, un standard abordat de majoritatea companiilor constructoare de avioane comerciale și se numește Eye Reference Point. Pentru a opera o aeronavă trebuie să poți să ajustezi scaunul pe care stai, astfel încât ochii tăi să se alinieze cu acest punct, asigurând vizibilitatea maximă prin parbriz. Să nu fie nevoie să te ridici efectiv puțin din șezut ca să vezi pista atunci când vii la aterizare și manevrezi avionul pe panta de aterizare. Care este limita inferioară, înălțimea minimă în aviația comercială? Deși EASA nu specifică o înălțime minimă obligatorie, realitatea practică a industriei stabilește un prag, să spunem neoficial, o lege nescrisă în industrie. În general, pentru a ajunge eficient la pedalele de direcție cu spatele lipit de scaun și pentru a avea o vizibilitate adecvată asupra instrumentelor, școlile de zbor sau companiile aeriene tind să prefere piloți cu o înălțime, să spunem, de cel puțin 1,57, 1,60 în anumite situații. Dacă ești sub limita asta, există o provocare. Provocarea asta se numește distanța dintre scaunul pilotului și
pedalele de la picioare, de direcție ale avionului. Unii piloți mai scunzi, și aici fac o scurtă paranteză, aducându-mi aminte de perioada în care făceam planorism la Iași și în grupa mea de piloți erau fete care erau mai scunde. Acestea foloseau niște perne, tot timpul le vedeai la start cu pernuța după ele, pentru că ele atunci când se așezau în planor aveau nevoie să fie mai sus ca să vadă peste bord sau mai în față, își puneau pernuța în spatele spinării, între scaun și spinare, astfel încât să fie un pic mai în față să ajungă la pedale. E bine, și în industria comercială, unii piloți mai scunzi pot folosi perne sau ajustări suplimentare ale scaunului, dar soluțiile astea trebuie să fie aprobate și să nu afecteze rapiditatea cu care poți schimba poziția corpului sau, bineînțeles, de a acționa comenzile a avionului. Este crucial, și o să discutăm despre asta în capitolele următoare, să testezi fizic cabina de zbor, atât la o școală de zbor, cât și atunci când îți cumperi un avion. Care este limita superioară când vine vorba despre aviația comercială? Dacă ești foarte înalt, să spunem că ai peste 1,95, există o problemă și nu neapărat vizibilitatea, pentru că asta se întâmplă atunci când ești prea scund, ci confortul pe termen lung și spațiul fizic pe care îl mai ai în cabina de pilotaj, care și ea este foarte îngustă, foarte strâmtă. Practic, va trebui să îți aduci corpul într-un spațiu deja micuț. Tu, dacă ai, să zicem, 2 metri și 10, te vei potrivi destul de greu acolo. Limita maximă neoficială în industrie variază, dar de obicei se situează undeva între 1,90 m și 2 metri și 3 cm. Pilotul trebuie să aibă suficient spațiu pentru cap, mai ales atunci când poartă căștile de comunicații. Gândește-te că tu ești foarte înalt, mai ai, să zicem, jumătate de centimetru până în tavan. Practic atingi cu freza tavanul, îți mai pui și căștile. În momentul în care ai făcut așa, din cap, înainte și înapoi, căștile o să zboare de pe cap. Da? Sau practic o să ai un disconfort pentru că vei da tot timpul cu capul în tavan cu ajutorul căștilor, să spun. În plus, picioarele și genunchii nu trebuie să atingă sau să blocheze comenzile sensibile, cum ar fi manșa avionului. Pe toată durata zborurilor lungi, dacă poziția este nefirească, disconfortul ăsta o să ducă la o oboseală excesivă, care este un risc major de siguranță în aviația comercială. O persoană foarte înaltă trebuie să se asigure că poate ieși rapid din scaun în caz de evacuare, fără să rămână blocat, eventual cu genunchii sub bord. Asta este marea provocare atunci când ai o înălțime peste medie. Când vorbim despre înălțimea minimă sau maximă în aviația comercială, trebuie să facem referință și la modelele de avioane, atât cele comerciale cât și cele private. Contextul ăsta este foarte important. Cerințele de înălțime sunt diferite în funcție de tipul de aeronavă. Cabinele de pilotaj ale aeronavelor comerciale mari, să zicem A320 sau Boeing 737, sunt proiectate pentru a găzdui o plajă mare de staturi, o gamă largă de staturi, de piloți. Datorită scaunelor extrem de ajustabile, care se mișcă electric pe multiple axe. Totuși, dacă vei începe antrenamentul pe aeronave mici de tip monomotor, precum Cessna 150 sau, să zicem, Piper Warrior, o să descoperi că astea au cabine mult mai înguste. Eu mi-aduc aminte de perioada în care făceam școala de aviație și făceam zborul instrumental. Și aveam un instructor care era supraponderal și avea și umerii foarte lați.
La rândul meu, datorită faptului că mai fac sală din când în când, și eu am umerii destul de lați. E bine, noi amândoi în cabina aceea de pilotaj a unui avion Cessna 172, practic stăteam claie peste grămadă. Practic ne țineam în brațe unul pe celălalt. Foarte greu puteam să pilotez avionul, avându-l pe el în dreapta mea ca instructor. Eu mare, el mare, era destul de dificil. E bine, un pilot foarte înalt poate avea dificultăți serioase în a se încadra confortabil în avioanele de școală, de antrenament. Prin urmare, chiar dacă vrei să zbori pe Boeing sau pe Airbus, primul tău pas depinde de modul în care te încadrezi în avionul de școală, că este un Sportstar sau că este o Cessna 150 sau o Cessna 172. Important este să vezi cum te încadrezi în cockpitul ăsta. Cum influențează supraponderabilitatea și lungimea membrelor licența de pilot privat sau comercial? Înălțimea, să știi că nu este singurul parametru fizic de care trebuie să ții cont atunci când vrei să devii pilot. Lungimea exactă a brațelor și a picioarelor, adică antropometria, joacă un rol mai mare decât înălțimea totală. Poți fi de înălțime medie, dar să ai picioare scurte, ceea ce face dificil să atingi pedalele de direcție ale avionului. Sau poți fi înalt, dar să ai un trunchi scurt, ceea ce o să-ți afecteze vizibilitatea instrumentelor. De asemenea, trebuie luat în considerare și greutatea sau circumferința taliei. Deși nu există o limită strictă de greutate, o masă corporală ceva mai mare, excesivă, îți poate restricționa mișcarea în spațiul restrâns al cabinei și poate împiedica operarea lină, smooth, a comenzilor unui avion. Este un aspect pe care trebuie să le iei în considerare atunci când o să-ți dai examenul medical clasa 1 și vei merge la Institutul Național de Medicină Aerospațială pentru asta. Dacă ai circumferința taliei ceva mai mare, gândește cât de greu o să-ți fie să manevrezi manșa înainte și înapoi, pentru că înapoi când dai de manșă s-ar putea să se oprească în burtica ta, care depășește anumite standarde. Înălțimea minimă sau maximă atunci când vine vorba despre licența de pilot privat, de PPL. Dacă obiectivul tău este licența de pilot privat și vrei să zbori doar ca hobby, cerințele astea sunt un pic mai relaxate. În practic, la PPL nu există o limită strictă de înălțime. Decizia aparține aproape în totalitate instructorilor de zbor sau celor care îți vor închiria avionul atunci după ce ți-ai luat licența. Ei o să evalueze dacă poți opera aeronava în condiții specifice de siguranță. Dacă ești extrem de înalt și avionul de antrenament de școală este micuț, soluția poate să fie destul de simplă. Practic schimbi aeronavă, te duci pe o aeronavă ceva mai mare, un model mai spațios, cum este de exemplu Cessna 172. Asta o să te coste puțin la buzunar, dar măcar îți realizezi visul. Reține, când vine vorba despre înălțimea minimă sau maximă, siguranța este întotdeauna pe primul loc, chiar și pentru zborurile private. Când vine vorba despre înălțimea minimă sau maximă în aviație, trebuie să iei în considerare și evaluarea ergonomică. Dacă ești îngrijorat de înălțimea ta, practic, cel mai important lucru pe care poți să-l faci nu este să cauți pe internet anumite sfaturi de la neaveniți, ci să acționezi. Ok, în materialul ăsta ți-am povestit care sunt limitările, dar dacă alegi să nu crezi aspectele pe care ți le-a prezentat, pur și simplu te duci la o școală de zbor și soliciți o evaluare ergonomică a spațiului. Practic îi rogi pe cei care dețin școala de zbor să te lase să te așezi în scaunul de pilot al aeronavei de școală și verifici personal următoarele aspecte. 1. Dacă poți atinge pedalele de direcție fără să te ridici de pe scaun. Da? 2. Dacă poți acționa switch-urile de pe panoul de comandă al avionului, fără să te întinzi excesiv, fără să faci mișcări care nu parcursive, naturale în timpul zborului. Și 3.
când scaunul este reglat corect, ți l-ai pus așa cum crezi tu, ai o vizibilitate optimă și suficient spațiu pentru cap și vezi și peste bord, astea sunt lucrurile pe care trebuie să le iei în considerare atunci când te duci și faci o evaluare ergonomică la o școală de zbor sau atunci când vrei să-ți cumperi un avion. Concluzia finală, când vine vorba despre înălțimea minimă sau maximă în aviație, este că visele tale nu trebuie să se oprească la măsurătoarea cu metru, la niște cifre de înălțime minimă sau maximă. Reglementările EASA sunt clare. Nu există o înălțime minimă sau maximă, ci pur și simplu tu trebuie să te încadrezi perfect în cockpitul avionului, astfel încât să poți să-l manevrezi. Dacă ești la limitele spectrului de înălțime, așa cum spuneam, mergi la o școală de zbor și testează ergonomia. Odată ce ai confirmat că te poți așeza și opera comenzile eficient, următorul tău pas este să mergi la Institutul Național de Medicină Aerospațială și să-ți iei certificatul medical clasa 1 de la un medic examinator aeromedical. O să povestim într-un alt episod cum se ia examenul ăsta medical. Lucrul ăsta, vorbind despre examenul medical, este singura chestie care îți confirmă oficial că ești apt de zbor. Nu lăsa miturile să-ți influențeze cariera, visele. Ia decizii bazate și pe testul de cabina de pilotaj. Te duci, te așezi în cabina de pilotaj și testezi dacă te încadrezi în peisajul ăla de acolo. Cam atât pentru astăzi. Îți mulțumesc tare mult pentru că ai avut timp să mă urmărești până la final. Te rog tare mult, dacă poți, lasă-mi un comentariu cu ce anume te preocupă vis-a-vis de cariera de pilot și îți voi răspunde într-un material special pentru tine. Cam atât pentru asta, așa cum spuneam. Nu uita să dai un share, like, subscribe, să-ți le spui la toți prietenii, la rude, la bunici și așa mai departe despre canalul meu, pentru că în felul acesta mă ajută și pe mine să produc content de calitate și să rămân vizibil și să ajut pe cei care vor să ajungă piloți. V-am pupat! Ciao!